Bun găsit, începem ediția cu informația momentului. Poliția a ajuns acasă la Elena Udrea după ce fostul ministru al dezvoltării a fost condamnat la 6 ani de închisoare în dosarul Galabute. Roxana Ciucă este la fața locului și vine cu toate detaliile. Roxana, te ascultăm. Da, bine te-am regăsit, Marius. Bună ziua din nou, doamnelor și domnilor. Vedeți în aceste momente imagini în exclusivitate în doar câteva clipe, doamnelor și domnilor, pe România TV. Poliția, 5 polițiști au ajuns acasă la Elena Udrea. Chiar în aceste momente vedem unul dintre polițiști ieșind din casa fostului ministru. Așteptăm așadar să vedem dacă vor ieși sau nu cu Elena Udrea, dacă aceasta este sau nu este acasă. Așteptăm cu exactitate să vedem cum se vor desfășura lucrurile. Sunt 2 mașini de poliție. Din aceste mașini au coborât, doamnelor și domnilor, 5 polițiști și fix când eu fac această transmisie, polițiștii sunt înăuntru. Stau, cred că, de aproximativ 5 minute. Vă rog și vă invit să rămâneți alături de noi pe România TV și da, fix în aceste momente avem imaginile în direct, doamnelor și domnilor, imagini filmate în urmă cu scurt timp. Poliția sunt singurele imagini pe care le vedeți și în exclusivitate cu poliția în casa Elenei Udrea. Chiar în aceste momente sunt polițiștii aici și așteptăm să vedem dacă vor ieși cu Elena Udrea sau dacă nu vor, n-au găsit-o acasă. Din ce înțelegem, se pare că ar fi acasă fostul ministru, pentru că stau deja de ceva timp, de câteva minute, polițiștii. Rămâneți alături de noi pe România TV, ne întoarcem în scurt timp. Roxana, vreau să te mai întreb un lucru, pentru că spuneai că ai reușit să vorbești cu Elena Udrea pe parcursul acestei zile. Ulterior și-a oprit telefonul. Iată, nu știm sigur dacă este acasă sau nu. Ce ți-a spus în momentul în care ai vorbit cu dumneai? Da. A spus Marius că este la o bancă care e un pic de treabă, are ceva de rezolvat. M-a mai spus de asemenea, i-a spus avocatului său că să rămână și să aibă grijă de toate dosarele pe care le are acasă. Așteptăm să vedem cum decurg lucrurile. Încheiem această transmisie pentru că așteptăm din moment, pentru că revenim în direct, Marius, cu imagini în doar un minut. Da, așteptăm noile imagini, Roxana, și informații. Iată, dintr-un moment în altul, așteptăm să aflăm dacă Elena Udrea este acasă și va fi luată de polițiștii care, iată, au ajuns în urmă cu puțin timp acasă la Elena Udrea și va fi dusă ulterior în arest. Elena Udrea va fi dusă așadar la penitenciarul Rahova, unde va sta timp de 20 de zile. Potrivit regulamentului, Elena Udrea trebuie să stea în carantină. Acolo se află și colega mea Diana Buzea și ne dă detalii. Bună ziua, bun găsit! Elena Udrea va fi adusă aici la penitenciarul Rahova, unde va sta timp de 20 de zile. Asta după ce, iată, decizia este una definitivă, trebuie să petreacă 6 ani aceasta în arest. Ei bine, potrivită procedurii, Înalta Curte de Casație și Justiție a transmis toate documentele către tribunal, tribunalul la rândul său către poliție și, iată, astfel va putea fi adusă aici la penitenciarul Rahova Elena Udrea, unde, așa cum vă spuneam, va trebui să stea 20 de zile în carantină. Abia după se va stabili, se va alege regimul de detenție. Așa cum vă spuneam, execută aceasta 6 ani în arest după ce a fost condamnată pentru luare de mită și abuz în serviciu. Bun, vedeți imagini în direct de acasă de la Elena Udrea după condamnarea de 6 ani pe care a primit-o astăzi, iată, în dosarul Galabute. Este o condamnare definitivă. Roxana Ciucă, colega noastră, este chiar în fața casei Elenei Udrea și are noi detalii. Roxana, te ascultăm. Da, bine te-am regăsit, Marius. Vă spuneam ceva mai devreme că revenim în direct și iată că am revenit în direct. Doamnelor, domnilor, în aceste momente facem o transmisiune exclusivă. Suntem singura televiziune care transmite din fața casei Elenei Udrea, fost ministru al dezvoltării regionale și turismului, condamnat acum 2 ore la 6 ani de închisoare cu executare. În aceste momente iese poliția din casa Elenei Udrea și îl vedeți pe primul polițist. Haideți să vedem dacă cumva Elena Udrea este acasă. Este acasă Elena Udrea, domnule polițist? Sunt 5 polițiști, doamnelor și domnilor, în aceste momente au venit cu 2 mașini, 5 sunt înăuntru, stau cred că de vreo 5-6 minute și așteptăm din clipă în clipă. Se poate întâmpla chiar acum, când noi vorbim, să o vedem pe Elena Udrea că iese cu poliția, este urcată în mașini și mai apoi va fi dusă fie către penitenciarul Rahov, fie către penitenciarul Târgșor, acolo unde trebuie să rămână cele 20 de zile în carantină. Este un moment de așteptare, Marius, doamnelor și domnilor. Te rog, Marius. Roxana, vroiam să te mai întreb, pentru că am văzut puțin mai devreme imagini cu o doamnă în casa Elenei Udrea. Iubitul este alături, s-a zărit în casă?
Este și Alexandru Alexandrov acasă, Marius. El este cel care le-a deschis ușa polițiștilor și ceva mai devreme colegul meu, Dragoș Stoian, a și filmat o doamnă și noi presupunem că este fie mama Elenei Udrea sau dacă nu Bona, doamna care are grijă de fetița Elenei Udrea. Așteptăm, spuneam, din clipă în clipă să vedem. Da, o vedem pe mama Elenei Udrea sau Bona, cea de care vă ziceam ceva mai devreme, cu polițiștii. Se duc, cel mai probabil caută prin acel garaj, pentru că am văzut că au trecut în garaj. Sunt momente de așteptare, momente de emoție. Credeți-ne că și noi așteptăm cu real interes să vedem dacă Elena Udrea este Roxana acasă. Pare poate că nu caută acasă, și în garaj pe Elena Udrea din moment ce au intrat. Iată, au ieșit din casă și au intrat pe o ușă laterală care dă spre garaj. Semn că Elena Udrea nu pare să fie acasă sau probabil caută și alte lucruri. Dar nu văd ce ar mai căuta în afară de personajul principal pe care trebuie să-l ridice, să-l ducă în arest. Cine știe, Marius, sunt acte procedurale care se desfășoară și probabil polițiștii trebuie să caute și în acel garaj sau poate, nu știu, are Udrea de luat de acolo vreun bagaj și s-a dus însoțită mama domniei sale sau doamna de serviciu, s-a dus însoțită de acei polițiști în garaj. Așteptăm să vedem cum vor decurge lucrurile. Așadar, doamnelor, domnilor, vă spuneam că sunt momente de așteptare. Din clipă în clipă vedem dacă Elena Udrea este acasă, poate a plecat în străinătate, așa cum s-a întâmplat după sentința pe care judecătorii au dat-o în acest dosar unde în anul 2018. Au ajuns așadar 5 polițiști. Actele de la Înalta Curte de Casație și Justiție au fost trimise la Tribunalul București și polițiștii le-au pus deja în executare. Îi vedem în aceste momente, da, pe poliții și pe doamna de care vă ziceam, au intrat în locuință și e chestiune de minute. Au lăsat ușa deschisă, nu au închis ușa. E chestiune de minute, doamnelor, domnilor, până când vor ieși. Elena Udrea spuneam că a primit astăzi 6 ani de închisoare cu executare pentru luare de mită și spălare de bani în dosarul Gala Bute, un dosar ce este de ani de zile pe rolul magistraților, un dosar în care procurorii de la Direcția Națională Anticorupție o acuză pe Elena Udrea de luare de mită, vă spuneam, spălare de bani în legătură cu organizarea evenimentului Gala Bute. Acolo, prin intermediul unor apropiați, se pare că l-ar fi favorizat pe rudele Obreja, astfel încât să câștige anumite achiziții pentru anumite licitații pentru niște achiziții de materiale publicitare pe care le-a făcut. Da, Roxana, ești singurul jurnalist care a ajuns, iată, în fața porții casei Elenei Udrea. Polițiștii, de asemenea, au trecut, au intrat în casă, 5 la număr, spuneai tu. Petrec, iată, de mai bine de 10 minute de când au ajuns acolo. Pe Elena Udrea nu o vedem încă. Polițiștii au mărturisit ceva la sosire? Te rog să repeți. Te întrebam dacă polițiștii ți-au mărturisit ceva în momentul în care au ajuns acasă la Elena Udrea. Da, nu aud. Dar încercăm să refacem legătura, îmi spun colegii că au mai ajuns și alți polițiști în acest moment, îl vedeți în imagini, pare a fi de la liniște și ordine publică, probabil acest domn polițist care, iată, s-a postat în fața casei Elenei Udrea. În interiorul casei se fac verificări, după cum ați putut vedea în exclusivitate aici la România TV, polițiștii cotrobăie prin toate camerele, ba chiar și în garaj au fost conduși de către doamna care se afla în casă. Roxana, cred că ne auzim din nou. Nu pot. Da, Marius, ne ce auzim din acolo? Văd că mai venit un polițist. A fost o problemă cu sunetul. Da, nu, Marius, este un domn polițist de aici, de la postul de poliție din Corbeanca, pentru că dumnealui vine și spune de câteva ore încoace că aici este un domeniu public și că ar fi fost sunat de anumiți locatari de aici din zonă ca să evacuăm locația, însă cumva această stradă e într-adevăr un ansamblu rezidențial, dar această stradă este proprietate publică până la urmă, pentru că oamenii și-au luat apartamente, nu și-au achiziționat străzi. În exclusivitate, doamnelor, domnilor, vedem polițiștii, un polițist iese din casa, un domn polițist iese din casa Elenei Udrea, vine un alt polițist în sprijinul celor de aici, mă gândesc. Domnilor polițiști, este acasă Elena Udrea? Domne polițist, e acasă Elena Udrea? Ne ziceți și nouă? A fugit? Urmează să ieșiți cu dumneai ei?
Da, doamnelor, domnilor, în exclusivitate în continuare vedem imagini, o adevărată desfășurare de forțe la fața locului. Polițiștii, așadar, au intrat în locuința Elenei Udrea. Sunt 10 minute de când sunt aici. Da. Așteptăm să vedem dacă Elena Udrea este acasă, nu este acasă, dacă este fugită din țară. Și Marius, doamnelor, domnilor, ceva mai devreme i-am văzut pe anchetatori intrând în garajul din curtea casei, semn că cine știe ce aveau de căutat pe acolo. Sunt momente de așteptare, toată lumea se întreabă, este Elena Udrea acasă, nu este Elena Udrea acasă, pentru că aceasta cu siguranță trebuie să fie în spatele gratiilor. Este o decizie pe care au dat-o judecătorii de la Înalta Curte de Casație și Justiție, 6 ani de închisoare pentru Elena Udrea. Nu este străină de probleme, a mai fost în spatele gratiilor și în momentul în care a fost încătușată în Costa Rica. Mai mult decât atât, acum mai are câteva dosare pe rol, dosarul hidroelectrica, care este ce este la Curtea de Apel București. De asemenea, mai are și dosarul cu finanțarea campaniei prezidențiale a fostului președinte a României, Traian Băsescu, un dosar ce este pe rolul Înaltei Curți de Casație și Justiție. Momente de așteptare și tot ce trebuie să faceți dumneavoastră este să rămâneți în continuare alături de noi pe România TV, pentru că, doamnelor, domnilor, din clipă în clipă așteptăm să vedem dacă Elena Udrea este acasă, dacă aceasta a fugit din România. Sunt 5 polițiști, doamnelor, domnilor, care de aproximativ 10 minute apropo sunt aici de în fața casei. Așteptăm și noi să vedem cum decurg lucrurile, dacă într-adevăr Udrea este sau nu este acasă. Spuneam că sunt momente de așteptare. Gândiți-vă că aici rămâne acasă fiica sa de câțiva anișori, cu în grija mamei, femeia pe care ați văzut-o ceva mai devreme în exclusivitate în imagini, iar polițiștilor le-a deschis ușa soțul Elenei Udrea, Alexandrov. Niciun fel de mișcare până în momentul acesta, dar din clipă în clipă, spuneam, trebuie polițiștii să iasă, pentru că au ajuns, iată, la ușa Elenei Udrea. Elena Udrea nu știm să se fi predat până în momentul de față și toate indiciile de până acum duc că aceasta ar fi acasă. Vă spuneam ceva mai devreme că a vorbit și a sunat unul dintre avocați și l-a rugat foarte mult să aibă grijă de dosarele celelalte. Cumva, dacă vreți, Elena Udrea era și calmă, liniștită, dar se aștepta la această decizie. Un dosar extrem de greu, să știți, dar la Galabute trebuie să dea înapoi autorităților 3 milioane de euro și și-a jucat cartea, cum a știut mai bine Elena Udrea, astăzi în fața, pe 4 aprilie, în fața judecătorilor și cu ajutorul avocatului său ales Tudorel Toader, atunci când a cerut această rejudecare. Dar iată, doamnelor, domnilor, că magistrații în alte curți nu au fost de acord cu această rejudecare. Doamnelor, domnilor, în continuare vedem de câteva minute imagini de la ușa Elenei Udrea. Poliția este înăuntru, au venit cu 2 mașini de poliție. Se stă și nu înțelegem de ce se stă atât de mult, pentru că în momentul în care ai un mandat de aducere, vii și îl pui în executare. Ne putem gândi că poate în aceste clipe de durează atât de mult, Elena Udrea își face bagajele, poate pleca fie la penitenciarul Rahova, dacă aceasta se simte rău, sau fie va fi dusă direct la penitenciarul Târgșor, doamnelor și domnilor, Elena Udrea, pentru că acolo este un penitenciar de femei. Pe 14 aprilie va fi scoasă din, din penitenciar, cel mai probabil cu o dubă, și va fi dusă la Înalta Curte de Casație și Justiție, unde urmează să dea declarația finală alături de Ioana Băsescu, fiica cea mare a președintelui Traian Băsescu. Dragoș Stoian, operatorul meu, vă arată în aceste momente trotinetele fetiței Elenei Udrea. Acum mama nu va mai putea plimba pe aceste trotinete roz superbe pe care i le-a luat cu foarte mare dragoste. Cu siguranță va fi plimbată de tatăl său, dar și de bonă. În continuare, doamnelor, domnilor, suntem în fața porții Elenei Udrea. Vă spun, poliția este aici și așteptăm. Este motivul Roxana... pentru care rămâneți și dumneavoastră alături de mine, vă aduc. Rămânem alături de tine, însă vreau să te întreb un lucru, pentru că am văzut mai devreme polițiștii au comunicat între ei. Unul dintre cei 5 polițiști care a ieșit afară i-a transmis ceva celui care venise să restabilească, așa zisa, ordine și liniște, ceea ce nu era cazul. Ai auzit ce i-a transmis acestuia? N-am auzit, Marius, ce a spus, ce au vorbit polițiștii între ei, ce au vorbit polițiștii de la Națională cu domnul de aici, de la Locală. Eu v-am explicat situația, noi ne conformăm legilor, absolut tuturor legilor, dar considerăm că această stradă este una publică, nici de cum privată, pentru că cei care și-au achiziționat apartamente, locuințe aici, și-au luat, evident, casele, nu și-au luat și străzile. Suntem în continuare aici și e evenimentul cel mai important până la urmă, pentru că vorbim de Elena Udrea, nu vorbim de un om oarecare.
comunicare. Vorbim de Elena Udrea, cea care ani de zile a fost în spatele președintelui Traian Băsescu, fost președinte al României, a fost ministru. Elena Udrea a fost consilier și acum este o lecție pe care judecătorii, iată, o dau judecătorii în alte curți de casație și justiție. Nu contează câtă putere ai, nu contează, contează dacă ai greșit, iată, ajungi în spatele gratilor și acuzațiile sunt unele cât se poate de grave. Ne tot întrebăm de ce durează atât de mult, pentru că pe procedură și din experiența transmisiunilor vă spun că, Marius, aici mandatul de aducere, când intrau peste diferite persoane, de exemplu, la ultima dată când s-au dat pronunțările într-un dosar celebru, mi-am amintesc că am fost și a durat efectiv 7 minute până când au ridicat persoana respectivă, au urcat în mașina de poliție și au dus-o spre penitenciar. Lucrurile cumva devin complicate, doamnelor și domnilor, pentru că se stă, vorbim noi de câteva minute, cred că sunt 10-12 minute de când polițiștii sunt în curtea, în casa Elenei Udrea, au intrat de asemenea și în garaj. Așteptăm, Roxana, să vedem cum vor evolua lucrurile aici la fața locului. Mașinile pe care le-au parcat sunt undeva în spatele acestei locuințe. Vroiam să te întreb dacă mai există o altă ieșire din locuința Elenei Udrea, ca nu cumva să o scoată prin spatele casei, spre exemplu, și să plece cu ea. Și în situația în care o scoate, să zicem, prin spatele casei, așa cum spui tu, noi avem colegi care stau și în partea cealaltă la intrarea din spate, așadar nu aveți cum să ratați, doamnelor, domnilor, la noi la România TV, nu aveți cum să o ratați pe Elena Udrea dacă aceasta este în locuință în aceste clipe. Se stă, Marius, și mă apucam să-ți povestesc de procedură, pentru că se așteaptă. Acum vă întrebați ce așteaptă atâta. Asta încerc și eu să găsesc răspuns la această întrebare, pentru că de obicei mandatul de aducere vine, îți pune hârtia în față și te ia, te urcă direct în mașina de poliție. Acum, bine, dacă există înțelegere, mai poți să stai undeva, nu știu, în jur de 2, 3, maxim 5 minute, poate tu nu ești gata, poate nu ți-ai luat, nu știu, prosopul sau ai uitat să spui ceva în bagaj, dar cu siguranță că ai timp din momentul în care se pronunță magistrații până ajung actele la tribunal și până tribunalul le trimite la poliție să le pună în executare, durează cam aproximativ 2-3 ore, deci mi-e greu să cred. Se stă foarte mult în această casă. Se stă foarte mult și așteptăm să vedem de ce atâta așteptare aici. Întrebarea care rămânem în așteptare, evident, Roxana, și ne întoarcem la tine de îndată ce vom avea o mișcare acolo în fața casei. Ni se alătură discuției și doamna avocat Alice Drăghici. Bună ziua, vă mulțumesc pentru intervenție. Iată, polițiștii au ajuns acasă la Elena Udrea de mai bine de 20 de minute. Sunt în casă, am văzut că au verificat aproape toate încăperile, însă nu vedem nicio urmă de Elena Udrea. Care sunt procedurile în astfel de situații? De regulă, dacă nu este găsită la domiciliu persoana condamnată și la niciuna dintre adresele cunoscute, încep formalitățile de dare în urmărire, ca să le zic așa. Urmărire care se face în două etape. Într-o primă etapă se dă în urmărire locală, pe întreg teritoriul țării, cu consemn la frontieră, dacă este identificată la punctele de trecere terestră sau aeriană. Etapa următoare este darea în urmărire prin Interpol. Se solicită curții de apel emiterea unui mandat european pentru executarea pedepsei, iar mandatul se transmite prin Interpol. Procedura este identică cu cea urmată atunci când a fost găsită în Costa Rica. Și atunci v-am insist, deși Costa Rica nu era un stat cu care noi să avem convenție, adică tratat bilateral de extrădare, pentru că statul este membru Interpol, a fost transmis mandatul de executare a pedepsei prin Interpol. Interpolul din țara respectivă a făcut formalitățile de localizare și a fost reținută. Procedura, dacă nu e în țară, evident, va fi la fel urmată și în această situație. Bun, dar ce ar aștepta polițiștii atât de mult în casa Elenei Udrea? Mă gândesc că dacă o găseau, o ridicau, plecau cu ea. Acum, în casă clar este cineva. Da, pentru clar. Că li s-a permis accesul. Exact. Acum, sigur, faptul că o caută prin toate camerele, e posibil să se întâmple și asta. Elena Udrea însă nu e o persoană care să se ascundă în bisniță dacă e acasă. Se ascunde în Costa Rica direct dacă se predă. Da, exact. Ori e acasă și se predă, ori nu e acasă și atunci se întocmește un proces verbal. De-aia s-ar putea să dureze mai mult, în care sunt consemnate declarațiile persoanei care a fost găsită în locuință și care relatează când a văzut-o ultima oară, dacă are orice fel de indicii cu privire la locul unde s-ar putea afla,
Cam asta ar fi procedura din moment ce este totuși cineva în imobil. Bun, sunt 6 ani pe care Elena Udrea ar putea să-i petreacă în detenție, începând chiar de astăzi, în cazul în care se va preda sau va fi găsită. Ce șanse ar avea să scape mai devreme? Pentru că știm foarte bine dacă ne apucăm să scriem cărți sau pentru bună purtare. Da, nu mai merge treaba cu scrisul cărților, nu. O singură lună pe toată perioada executării pedepsei poate fi scăzută dacă se redactează o carte. Sau dacă prestează munci în folosul comunității. Asta este altceva. Asta este complet altceva. Munca prestată în cadrul detenției aduce într-adevăr o diminuare a pedepsei cu un număr de zile lunare, între 5 și 10, 12, în funcție de natura muncii prestate. Asta este o modalitate într-adevăr de coborâre a pedepsei. În orice caz, fracția prevăzută de lege este de 2 treimi, deci ar trebui teoretic să execute 4 ani din cei 6. Se scad perioadele pe care deja le-a executat în arest preventiv, dacă a fost arestat în dosarul Gala Pute. I-am spus și colegii dumneavoastră mai devreme, nu mai rețin în ce dosar a fost arestată, că a fost arestată și rearestată în mai multe cauze, posibil și în Gala Pute să fi fost arestată preventiv. Oricum n-a fost o perioadă lungă, 1-2 luni maximum, și perioada pe care a petrecut-o în detenție în Costa Rica. Vorbim și despre un prejudiciu enorm. Elena Udrea ar trebui să dea înapoi vreo 3 milioane de euro, dacă nu mă înșel. Ce se întâmplă în cazul în care nu-i găsesc acești bani prin conturi? Vor pune sechestru pe casă, pe bunuri? Bunurile imobile ar fi trebuit deja să fie puse sub sechestru. Pentru că procedura asta începe în urmărire penală sau în cursul judecății, atunci când sunt identificate bunurile imobile și sunt disponibilizate, chiar și cele mobile, autoturisme, de exemplu. Evident, crimele care sunt executabile și cel mai simplu sunt conturile bancare. Deci dacă imobilul este bun personal și nu este al unei societăți, că și aici e posibil și lucrurile sunt mai complicate dacă bunurile imobile sunt pe numele unor firme, procedura de executare nu e la fel de simplă ca și când ar fi un bun propriu al persoanei condamnate. Și ar începe, dacă nu se plătește prejudiciu, o executare silită, scoaterea la licitație, evaluare și găsirea unor ofertanți. Le reamintesc telespectatorilor, sunt imagini exclusive transmise în direct din fața casei Elenei Udrea. Doamna avocat, în cazul în care Elena Udrea nu se predă astăzi, iată, vedem, pleacă polițiștii chiar în aceste momente să ascultăm ce se întâmplă. Dar unde este Elena Udrea? E cumva cu vizită de... Da, iată, polițiștii au plecat în aceste momente fără Elena Udrea de la dumneaei de acasă. Încercăm să refacem legătura, să vedem ce le-a spus aceștia colegei mele, Roxana Ciucă. Doamna avocat, în cazul în care Elena Udrea nu se predă astăzi, cât îi va influența, iată, numărul de ani pe care urmează să-i petreacă în spatele gratiilor? Îi se va mai întâmpla altfel de lucruri? Nu, sustragerea de la executarea pedepsei nu reprezintă un motiv de majorare a pedepsei, dar desigur că poate fi avută în vedere la liberarea condiționată această atitudine. Desigur că dacă doamna Udrea nu se predă astăzi, e de presupus că nu se va preda nici mâine, adică... Încercăm să ascultăm chiar în aceste momente declarațiile polițiștilor. Roxana. Bă, că n-am spus nimic. Fără violență. Scuze, doamne. Că răul meu era să... N-am vrut să dați acolo. Doamne, vă rog, luați legătura cu ofițerul de presă de la inspectorat. Dacă nu va fi găsită acasă, la nivel național, o veza, în urmărire la nivel internațional...
Da, iată, polițiștii pleacă în aceste momente, nu vor să facă declarații oficiale cu privire la ceea ce s-a întâmplat în casa Elenei Udrea mai bine de 30 de minute. Toate echipele de jurnaliști, iată, o așteptau în fața casei, însă, din păcate, Elena Udrea pare să nu fie acasă. Polițiștii pleacă fără dumnea ei, semn că ori se va preda singură la secția de poliție pe parcursul zilei de astăzi, ori se va lăsa căutată, eu știu prin ce alte locuri, dacă se va ascunde, așa cum s-a mai întâmplat de altfel și la condamnarea ulterioară. Ne întoarcem imediat cu o informație exclusivă, pentru că, iată, după cum vă spuneam, suntem singura televiziune care a transmis chiar din fața porții Elenei Udrea. Avem informații noi de acolo. Roxana Ciucă se află chiar la fața locului. Breaking news chiar acum.